venit la un nou demo astăzi cu un joc numit Rodina, care s-ar putea să meargă cât de cât lent pentru că este apri consumator de procesor, adică e aproape la 100%, nu glumesc, e cred că printre puținele jocuri care chiar poate să facă asta, deși n-are tocmai o grafică grozavă, adică e o grafică ok pentru ceea ce este. Și probabil vă întrebați, ce exact este această chestie la care încep să apară simboluri pe acolo ciudate și chestii diverse care nu le înțeleg? Păi, nu o să vă spun, o să vă arăt, o să vă las ca să descoperiți voi despre ce este vorba în el. Ce ar putea fi oare acest joc? La care sunt pe undeva prin... pe Marte, poate? Ala-i soarele, presupun, sau e cam aproape să fie soarele, nu? Uite, galaxia... Putem să-ți opăim. E gravitație scăzută, deci suntem în spațiu pe undeva... Ceva gravitație. Marte are gravitație scăzută. Hai mergem către acel cerculeț verde. Poate e ceva interesant acolo. Nu avem picioare din câte văd, deci poate sunt un robot sau o cameră plutitoare. Dacă se vede pe fundal ceva cum face brrr, e ventilatorul care momentan procesorul sare de 82 de grade. Ceva ce nu cred că îi face bine, dar asta e sacrificiu pentru artă. Hai să vedem ce găsim peste... Așa, uite, peste dună găsim ceva ce pare a fi o căsuță. N-am construit-o eu. Credeam inițial că va fi un joc în gen Minecraft la care construiește căsuțe. Am găsit deja una gata prefăcută. Una care văd că are airlock, deci înseamnă că are aer înăuntru și gravitație. Așa, să explorăm puțin pe aici. Avem, stingător de incendiu. S-ar putea ca să ia ceva foc într-un moment sau altul în jocul ăsta. Nu știu exact ce. Avem o ușă cu butoaie, avem storage, avem pressurized tank și ghiuvetă. Interesant chestie. Din câte știu, poți să personalizezi zona asta, adică poți să faci să arate cum vrei tu, doar că momentan nu știu exact cum. Care multe încăperi, poți să le modifici cum vrei tu. Doar că nu este tocmai un joc în gen Minecraft. E ceva mai diferit, mai special acest joc la care... Ai căsuța asta, ai un apartament, ai un pătuț, presupun că este o toaletă acolo, e frumos făcută locația asta. Dar, nu asta, unde era chestia la care vreau să ajung? Pe undeva pe aici era, cred. Deci am venit de aici, mă duceam încoace. Asta nu e o căsuță. Asta este, după cum arată acest scaun, o navă stelară. Și pot decola de pe acest planetoid, asteroid, orice ar fi fost, și pot merge către stele. Dar întrebarea este unde, că totul pare atât de departe. Foarte, foarte departe. E un acele jocuri la care poți să... Cum să spun? Ai și control avansat asupra navei. Poți să mergi oriunde vrei în spațiu și să aterizezi unde vrei tu în spațiu. Nu-i grozav? Sună grozav. Aparent pus ca să... wall holding, right mouse button, tap. Aha. Cât timp stau cu click dreapta apăsat, pot ca să mă folosesc de propulsor pentru a naviga în diverse direcții. Combat speed, docking speed. Frumos. Ok, acum să fac un shifting ca structurial și da. Acum jocul îmi spune ca să merg către acel plus de pe hartă. Fiindcă trebuie ca să iau ceva de acolo. Așa că să mergem către acel plus de pe hartă. Combat speed. N-am ceva mai rapid ca combat speed deocamdată. Sper să iasă bine înregistrare pentru că iarăși jocul consumă foarte, foarte mult procesorul. Adică e anormal de mult, imens de mult. Combat speed, haide. Sper să aibă și viteză mai mare de combat. Ce vedeți este un demo la Rodina, adică nu este varianta full. Deși varianta full costă minim $2, s-ar putea să o iau dacă pot cumva să o fac să meargă fără să îmbubuie procesorul. Wow, ok, my bad. Docking speed. Controlul e puțin cam dificil, în special dacă n-ai ceva gen... un joystick la îndemână. Bine, am unul, dar nu este atașat. Și oricum este... La cum merge, oricum n-aș avea un control foarte fin asupra sa. Așa, docking speed. Aterizăm. Cred că am aterizat, așa. E staționară. Așa, coborâm din navă.
Apoi la airlock. F pentru a deschide ușa. Mergem către ieșire. Bulkhead. E deja depresurizat airlock-ul, cred. Da, este. Hai să coborâm să vedem ce avem de luat de aici. De aici avem... Oh, văd că a generat loot nou. Era alt loot anterior aici. Frumos, frumos, frumos. Empty barrel avem... Putem acum să vedem pe unde putem merge. Cerculețele seamănă puțin cu cele de la X-Ribber, doar că mai, au mai mult sens aici. Adică nu sunt doar ping-uri care le-ai făcut instantaneu și se întâmplă ceva. Și avem data stack. Ah, Mammoth All Parents, Teacher and Caretakers. Jocul are o poveste. De fapt, chiar pot să vă arăt povestea. Are și poezii. Frumos. Chiar trebuie să vă arăt povestea, fiindcă pare un, are o idee interesantă, sau măcar idei interesante. Adică, nu, chiar foarte interesante. S-a extins extrem de mult asta ca să compenseze pentru faptul că am parcat o iurea. Airlock. I open. Unde era povestea aia? Nu era aici. Era parcă, nu aici. Era parcă... Nu, nici aici. Unde am pus povestea? Știu că am lăsat-o undeva. Ah, am pierdut povestea. Puteam să jur că era o încăpere pe aici pe undeva care avea... Să fi fost pe aici? A, uite-o. Povestea jocului. Mesaj urgent. Peste un an și ceva va sosi nava Rodina, care este cam ultima sau o navă importantă de colonie, care dacă nu va ajunge cu bine, atunci se va întâmpla ceva rău. Și zona este momentan ocupată de creaturi nu tocmai pașnice care invadează zona, așa că trebuie ca să-i învingem pe toți. Priority channel received. You see a hero, reminds of glorious vanguard, etc. E o poveste cât de cât interesantă și mai am un mesaj care este momentan codificat. Trebuie să găsesc un upgrade pentru a-l decodifica. Și da, nava asta o poți personaliza în detaliu, poți face diverse modificări, poți face un instrucător din ea, momentan e altceva. Are așa un sentiment vag de Enterprise la primul, în cauza modului, în cauza culorii. Era mult albastru, de asta mai metalic în Enterprise. Avem și coridoare, avem ușițe, avem baterii, avem baterii, avem rachete acum. Acum avem rachete. Frumos. Jocul ăsta nu mai știu sigur dacă are multiplayer, dacă va avea, fiindcă este momentan în dezvoltare. Liminal Drive, cred că este drive-ul de superlumină. Jocul este făcut de un singur om. Unul singur, care anterior lucraseră la jocuri precum ăsta, Oblivion și la Fallout 3. Și m-am rătăcit în propria mea navă. Unde era? A, așa, uite. Și are același concept ca chestii precum Elite 2 sau ăsta No Man's Sky care trebuie să apară. Cristolul dau că au făcut un engine nou care era imposibil de făcut, așa ceva cu un engine mai vechi. Ok, cei drept iau și creaturi pe planete, jocul ăsta nu are creaturi pe planete. Fapt, nu cred, fiindcă n-am ajuns încă pe o planetă. Ar putea să aibă. Acum am cruising speed. Cruising speed care este o viteză și mai rapidă decât viteza normală de combat. Avem un asteroid în față. Să crezi cât de mult mă pot apropia de el fără să mă izbesc. Poți lua damage atunci, daune, poți avaria nava atunci când te izbești de sol, de pământ, de orice. E micuț. Foarte, foarte micuț. Combat speed. Nu pot ca să trag atunci când sunt în cruising speed. Dar fără cruising speed e cam greu ca să văd ce se întâmplă. Era chiar departe ăla. Combat speed. Putem să-l ciuruim? Cred că toți suntem cam departe. Oh, nu. Chestia roșie nu era o resursă sau ceva. Era un dinamic. Pe ce aveam rachetele? Missiles, ok. Fire missiles. Fire. Așa, ghidează-te către el, bravo! Cred că l-am ratat. Nu-i nimic. Ok, asteroidul ăsta e mult mai mare decât credeam.
Uitați-vă, este în spatele meu. Mor, creatorii infernali ce ești. Trecem înapoi la tunuri. Are și muzică bună de combat. Oh, oh. Controlul nu e tocmai precis cu mouse-ul. E funcțional totuși. Ok, e în flăcări. Înseamnă că... Cred că l-am doborât. Cred că acum doar arde și va exploda. Fiindcă s-a oprit și muzica. Scuze dacă aș putea cumva ca să îl abordez sau să-i fac ceva de genul. Sau să-l prind cumva, să-l minez pentru resurse. Trapiță mai mișcă la cât de ciuruit este și în flăcări. Poate vrea să scape. Ar fi asta o idee. Au pornit niște pete roșii pe lângă mine, habar în ce erau cu alea. Nava se va regenera cu timpul, adică nu va bubui permanent dacă e cam stricată. Ok, am mers prea rapid iar. Cruising speed e cu adevărat o chestie foarte, foarte rapidă. Docking speed, acum merg prea încet. Dar vreau să mă apropii de el. Ok, ușor. Ușor. Prea rapid, prea rapid, prea rapid. Haide. Are aceeași problemă pe care o avea și... Pe care o avea și Elite 2. Și anume... E foarte greu să navighezi într-un spațiu cu adevărat newtonian. La care forțele au contraforțe, forțe de reacție. Adică e greu de navigat. A rămas doar o bucată de foc din el care încă se mai duce prin spațiu sau doar e afectat de... Nu, chiar se mișcă prin spațiu. Așa să mergem pe asteroid atunci. Poate găsim ceva interesant pe asteroid. Scuze dacă mă izbez în el la viteză maximă. Da, nu. Păstrăm izbitul la... pentru final. Nu prea, am rapid. E ceva acolo, e ceva acolo. Clar e ceva acolo. Hai vedem mai aproape ce este. Hai. Corectează-te. Poți să te și învârți cu Q și E. Ok, m-am izbit în el fără să vreau. Lumini. Pe ce buton erau luminile? Opțiuni. Redefine. Nu, asta. Modify. Avea și suport pentru keypad. Toggle lights pe G. Așa. Docking speed. Așa. Din tuneric în spațiu, așa că e mai greu să vezi pe unde mergi. Am aterizat? Nu, încă n-am aterizat. Corectează nava. Sigur am aterizat My Space Station before, dar sunt staționar cât de cât. Nu, încă mă învârt. Ah. Opa, stop. Gata, oprește. Foarte greu să frânezi în jocul ăsta, că ești în spațiu, nu prea ai gravitație. Mai în față. Prea în față. Ai, ușor. Serios, ce are și că lumea spintă are în loc de ăsta? Adică, uitați-vă, câte chinuri să aterizezi cu o navă, ieșai de 10 ori din noroi. Te-ai oprit? Am nevoie de o frână de mână sau ceva genul. Dar am nevoie pentru că încă se mai mișcă. Trebuie să găsesc un loc așa mai turtit ca să aterizez. Nu, combat speed. Tot n-am aterizat. Ah, haide. Acum în jos. Hai mai în față. Cred că se pune că aterizat asta. Nu se pune că aterizat. Încă mă învârt. Nu e un buton pentru un full stop sau ceva? Nu, asta. Cancel. Modify keys, activate, switch weapons, toggle light, clutch, quick save. Hai dăm un quick save. Dacă pot în demo, adică. Ah, chiar puteam în demo.
A, da, apăsasem Q și ca să se miște asta și urma să le active. Nu te mai... Cred că nu trebuie ca să mai miști mouse-ul, ca să se corecteze. Sau nu? Totul ia la fugă de una singură. Ok. Trebuie să aterizez cumva pena pe chestia asta. Dăm așa încetișor. Nu, nu combat speed. Dăm încetișor. Intru cât de cât în gravitația asteroidului, doar că e cam gravă problema. Așa cum, da, am intrat prea mult în sol, acum m-am învârtit la loc. Ah, cât de greu te oprești. Da, am apăsat Q prea tare și m-am învârtit prea mult. Ok, da, poate n-ar trebui ca să aterizăm pe ăsta. Ar fi și asta o soluție, să ne aterizăm aici. Ah, dar vreau să aterizez. Cred că se și mai mișcă asteroidul între timp, în spațiu. Așa, folosesc cala ca să-mi dau seama exact în ce direcție se mișcă. Haide. Nu, nu te mai băga cu nasul în sol. Greu să țin la nivel, fiindcă mă bagă în cât de cât în ceață cele două cercuri de țintire. Tot am impresia că acolo pe centrul ecranului, acum sunt puse. Acolo se îndreaptă navă, dar acolo este doar pentru țintire atâta. Haide. Centrat, nu. IQ învârtit în partea alta, acum se mute prea mult. Ok, luăm alt asteroid. Poate găsim unul mai plan, mai plat. Hai, luăm pe ăla. Am petrecut doar jumătate de oră încercând să aterizez. Din față ar trebui să fie sau mai peste, că pare mai aproape. Nu? Sau ăsta. Rămân la asta. Cruising speed. Viteză mult mai mare. Haide. Haide. Hai că putem. Putem să aterizăm pe chestia aia. Frână, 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 frână. Frână, ho. Chiar îi trebuie o frână spațială sau ceva genul. Sau un indicator de viteză ar fi util. Trebuie adăugat. Toți suntem prea departe. Văd cum lucește roșu, deci cred că tot este ocupat de un inamic pe acolo. Docking speed, combat speed. Apare fi ocupat. Coasting, coasting. Da, uite-l că a apărut. Mori, a folosit din ce ești, mori. Spațiu. Au, am aterizat cu nava. Ups. Deci da, te poți... M-a dat de aici. Deci jocul e cât de cât permisiv, adică nu te pedepsește enorm de mult pentru că ai aterizat aiurea cu nava ta în... un asteroid. Și a rămas fără rachete. Probabil trebuie să mai păstrez câteva. Sper să-l nimerească. Sper că au ghidare. Sper să nu nimeresc eu acum rachetele mele. Da, l-am nimerit. L-am făcut zob. Și am pierdut două rachete. Hai să încerc să aterizez unde era el. Data asta poate ceva... Ok. Dacă apeși o singură dată pe Q sau pe E ca să te învârți puțin, trebuie să se învârte în mod constant. Se mai învârte. Aici nu folosiți Q și E. E de importanță vitală. Ok, încetim acum la docking speed. Am zis încetinim la docking speed. Haide. Nu, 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 nu te duc la combat speed iar. Sau pot să mă duc până când sunt aproape. Acum ne oprim. Și acum... descindere lentă. Am zis lentă. Tot se bagă cu coada în jos. Nu știu exact de ce. Ai aterizat? Nu, încă se mișcă.
Haide, hai că poți, hai că te-ai oprit, hai că te-ai oprit, hai că te-ai oprit. Hai că s-a oprit, te-ai oprit. Yes, am aterizat în sfârșit. Wow, cât de greu a fost. Cred că primul meteorit avea ceva, avea asteroid ce era. Nu știu, a fi fost navă spațiolofobic. Posibil, foarte posibil, nu mai am rachete. Sper să fie rachete pe chestia asta. Asta nu era deschis locul. Trebuie să-l deschid acum. Scrubești și upgrade-uri mai găsesc. Adică uitați-vă la cât de mulți asteroizi sunt acolo. Și toți au loot pe ei. Sunt și planete, adică sunt serios, planete întregi. Trebuie doar să dau de una. Nu știu dacă voi găsi în demo o planetă, sper să dau de una. Asta este muniție. A, e goală. Asta este data stack, traveling ABCs. Hyma Drive. Are mult lor în el. Foarte mult. Pot acum să decriptez radio asta, FTL. Acel mesaj criptat mai devreme. Și pe aia încercăm să dăm poate de un asteroid sau de o planetă. Haide. Cam merge în cadre iarăși din cauza faptului că acum e procesorul la 80 de grade. Utilizare 100%, un quad-core devorat de acest joc. Placa video nu are niciun stres, adică absolut niciun stres, nu e folosită mai deloc. Sper să optimizeze jocul mai încolo, să folosească mai mult placa video pentru efecte, pentru redarea lumii decât procesorul. Spuneam că era pe aici chestia aia, da. Acum 391 de zile, activ, pending transfer, open readme, incoming transmission, Rodina Visvanger, please report. Status, be advised, hostile Xeno repeat, Xeno hostile, Vanguard, nu știu ce. E o poveste legată și de Vanguard care a venit înaintea navei Rodina și trebuia să facă chestii. Văd că acum nu mai mănâncă demon în procesor. Parent colony ship, you're still receiving communications, your survivors... Mesajul se va repeta. Da, am văzut deja. Bun. Ok, am recepționat mesajul. Hai căutăm acum alt asteroid sau o planetă. Hai, decolăm de aici. Scuiesc cât de departe e steaua aia. Hai mergem în soare. Oricum, nu vreau să lungesc foarte mult demo-ul, fiindcă o să meargă acum cam în cadre și mănâncă foarte, foarte multe resurse asta. Scuiesc cât va dura ca să mă izbesc de soare. Scuiesc dacă am cumva limite de combustibil. Ar fi hai să am și să mă izbesc de... să rămân fără combustibil în timp ce încerc să nu mă izbesc într-un asteroid meteorit. Spațiul e frumos făcut. Foarte frumos. Și are aceeași chestie ca la asta Elite. Ne poți să faci acest coasting, adică indiferent în ce direcție te îndrepți, mergi newtonian pe aceeași cale. Așa cum ar trebui, cum are sens. Hai mergem către cel mai îndepărtat dintre toate ăla. Cel mai apropiat de soare. Ar trebui ca să aibă ceva interesant în el, cred. Sper. Haide. Haide. Sau cumva de acolo am plecat. Mi se pare mi sau soarele parcă acum e mai departe decât era de când am plecat pe planeta aia. De pe asteroidul ăla. Combat speed. Dar, am două rachete, e ok, am două rachete. Am mai dăm puțin tică viteză. Cruising. Ne apropiem și... Spam! Unde ești, dinamicule? Hai, erai acolo, te-am văzut. Te-am văzut că erai acolo, hai. Cruising speed. Combat speed. Hai, știu că era aici. Unde fugi tu de mine? Cred că s-a... Cumva s-a izbit de planetă, de asteroid? Cred că da. S-a izbit de asteroid ăsta. Sau e încă aterizat acolo? Oh, am tras cu rachetele din greșeală. Din greșeală am tras rachetele. Da, e prăbușit. Ok, docking speed, docking speed. Gata. Ușurel. Măcar e lumina acum, așa că aș putea să aterizez mai bine. M-am izbit prea tare.
indicatoare de viteză, obligatorii, sau abilitatea de a pilota de la bord. Asta ar fi și, iarăși, o utilitate mare. Poți să vezi bordul navei, cum arată. Hai că am aterizat. Perfect! Ok, încep să devin mai priceput. Mult mai priceput. Hai vedem cum arată nava extraterestră de mai aproape. Acești invadatori, acești, cum le spunea în mesaj, Xenos, Open Airlock. Îmi place care gravitația distribuită, adică gravitația de pe planetă, de pe meteorit, e alta decât pe navă. Și se observă asta. Okay, deci nu pot să intru deloc în aia. Cred că e prea înfiptă în pământ. Așa că hai să culegem fatrutul și să plecăm rapid de aici. Unde era fatrutul? Sper că nu era prea departe. Ah, nu văd fatrutul. Chiar de departe este. Dacă mai sar mult, o să țopăi de pe asteroid. De erau două zone cu fatrut aici, le-am văzut mai devreme. Unde s-a dus? Escape, fix player. Ah, de urgență, break glass in case of bugs emergency, ok. Măcar dacă mă rătăcesc, știu că mă pot întoarce. Haide, pe G avem becuri, da, am și o lanternă. Lanternă utilă. Parcă am văzut un plus. Nu mai văd acum. Haide, hai că putem. Puteți considera un fel de Mario Galaxy îmbunătățit. Chiar îmi place faptul că sunt obiecte sferice, rotunde. Ăsta Starmade avea dezavantajul că, deși arătau foarte frumos de la distanță obiectele cosmice, erau turtite. Erau Minecraftificate. Astea chiar sunt sferice. Nu poți să sapi prin ele, cred, dar poți construi pe ele, din câte știu. Poți face domuri, poți face clădiri, poți să extinde nava ta și, serios, chiar nu văd alea. La mare mai este zona asta, asteroidul. Așa am trecut de orizont. Cred că mergem mai rapid dacă stăm la sol. Hai, aterizăm. Merg mai rapid la sol. Mai puțin și ajung la celălalt meteorit. Asteroid. Tot le confunde numirile. Centura de asteroizi și comete. Poate fi o cometă asta, de fapt nu, cometa nu e staționară. Prin definiție nu este staționară, are o coadă. Înseamnă că merge. Și compusă mai mult din gheață. Să zici că e un munte aproape. Cât de mult relief poate să aibă o chestie atât de mică? Adică o vedea mică la distanță. Deci, practic, nu, domnul. Trebuie să mă întorc la navă. Fix player, yes, reset. Poate, unde mă dau? Ah, sunt iar pe navă. Activăm iar astea. Mergem încet, mergem lent, către văzduh ca să vedem mai bine. A, uite, era chiar acolo. Damn it, m-am dus în direcția complet aiurea. Când am ieșit, nu mai arăta plusul. Asta m-a derutat foarte, foarte mult. Trizăm. Hai. Aterizăm. Haide. Perfect. Mă dă direct la airlock. Frumos! Nu mai trebuie să pierd timp. Ok, a gândit bine. Eram invers. Vreau să ies, nu să intru. Așa. Uite. Poate descoper un FTL adevărat, adică nu doar cruise speed. Să pot să ajung printre stele. Adică alte stele, nu acest sistem solar. E întreagă galaxie acolo. Vreau să o explorez. Aterizează până și cu omulețul n-am control asupra mișcării. Doar sunt în spațiu, are sens. Altă decriptare. Am deja unul. Rachete subtile. Mai multe rachete. Un butoi gol. Și spunem că ești ceva util. Data stack. Presupun că la un moment sau altul voi găsi altceva. Unde-i lanterna aia? Uite-o. Am lovit un dâm și era să zbor. Chiar am zburat. Great goal. Sper să găsești și altceva în afară de asta, cum ar fi iarăși un motor super luminic, ca să pot să zbor direct printre, la o planetă la alta.
Iar sunt planete în joc, există. L-am văzut în screenshot-uri. Iar asta, da, e varianta demonstrativă, doar că este exact aceeași ca jocul final, doar că ai limita asta de câteva minute per sesiune. Dacă reiau iar jocul, se va reseta durata înapoi la full. Ne uităm atunci pe navă. Poate arată ceva interesant, util. Asta era cămăruța care am văzut-o mai devreme, nu, asta e alta. Nu, e aceeași, e aceeași. Scuze dacă mă pot așeza pe scaune sau în pat. Nu apare, nu pot. Poate într-o variantă mai târzie. Jocul este și pe Steam Greenlight. Seamănă puțin cu Normandy, doar că arată mai bine. Avem aici un arhive. Arhive, avem arhive. Avem shelves. De ce sunt mai shelves? Asta este baza de comandă. Cabina. Ce mai poți face prin cabină? Sunt curios. Aici e ăla. Ai operations computer. Ai ăsta altul. Și ce mai ai? Alt mesaj și de decriptat. Sunt 12 criptate. Trebuie să găsesc câte undele de decriptare pentru fiecare. Lifeboats. Vorbesc între ele. Interesant. Dancers can cook. Cred că este o glumă pe undeva pe acolo și nu o știu. Foarte probabil. E cam asta a fost-o pentru demo-ul lui Rodina. Îl găsiți pe pagina sa oficială pentru minim $2. Este și pe Steam. Scanere. Opa. Aveam scanere. Ba n-avem că avem scanere. Văd doar Asteroid Belt momentan. Dar iarăși este un joc complex. Seamănă puțin cu ceea ce vrea să facă Notch prin X0X10 sau cum îi spunea. 0X la 10 la pătrat sau ceva, sau cu un E pe acolo. Doar că asta chiar există, adică e finalizat. Nu, chiar finalizat, e jucabil. E jucabil acum. Nu era doar un tech demo care n-a mers nicăieri. Cum am spus, e pe Steam, e pe Greenlight, este doar $2. Vă recomand celor care vor un joc de explorare spațială. Pare foarte, foarte interesant. Scuriu să văd până unde ajunge. Tare vreau să-l optimizez mai mult ca să folosesc o placă video în loc de procesor, pentru că pe un quad-core mai vechi, dacă vrei să și înregistrezi, nu o să te distrezi foarte, foarte mult. Pe un octocore poate că da. Sau pe un i7 sau un i5 contemporan. Deși ca minim cere un i3, deci probabil merge pe dual core dacă este unul bun. Asta a fost tot. La revedere!